Before we begin tonight, have been some questions. Înainte să începem să intrăm în subiect, sunt câteva întrebări. The first question was if I have been violating the sacred shield and speaking to someone about personal things that I should not have been, what should I do? Prima întrebare este dacă am greșit și am lăsat acest scut sfânt jos și m-am confesat unei persoane care nu ar fi trebuit să o facă. Da? Unei femei care nu ar fi trebuit să o facă, eu fiind bărbat. Ce trebuie să fac acum? And what do I do to rebuild that sacred shield? Ce ar trebui să fac ca să reconstruiesc scutul? Actually, the answer is quite simple. Răspunsul nu e greu. I just stop the communication that I shouldn't have been having. Cred că dacă am realizat asta, atunci trebuie să întrerup comunicarea canalul de comunicare pe care l-am creat. If there's a woman at work that I've been talking to about personal problems, I just stop having those conversations. Dacă, de exemplu, cea cu care am început să am acest canal de comunicare, o femeie de la servici, pur și simplu opresc această comunicare. And I don't even need to give her an explanation. Și nici măcar nu am nevoie să dau o explicație de ce fac asta. And if she comes to me and asks how are things going, I just would say fine. Deci dacă vine din nou și încearcă să deschidă subiectul ăsta, cum îți mai merge cu problema ta, foarte bine, mulțumesc. And if she were to put pressure to want more from me, I would tell her that I'm getting help from somebody else. Și dacă, de exemplu, insistă și vrea să afle detalii și pune presiune, pot să-i spun foarte bine, problema asta am decis să o rezolv cu altcineva. O să o discut cu altcineva. So I just need to stop communicating with the person from the opposite sex. Deci, pur și simplu trebuie să opresc acel canal de comunicare pe care l-am creat. About those deep things inside. Cu o persoană de sex opus legat de problemele acestea adânci. And then I need to find somebody of the same sex to be sharing with. Și sugestia mea este ca în același timp să caut pe cineva de același sex cu care să discut problema asta. Many times women find this much more easy to do than men. Femeilor le este mai ușor să se confeseze altor femei decât nouă bărbaților să comunicăm cu alți bărbați. And I think for many of us men this is a weakness that we do not have a close male friend to be able to talk to. Pentru mulți dintre noi bărbaților, faptul că nu avem un prieten, un bărbat, un prieten apropiat bărbat, este o slăbiciune. But if I have a need to talk about deep things within me, I need to find a man to do that with. Știți, dacă sunt lucruri adânci ale vieții mele unde aș avea nevoie să comunic, ar fi bine să am un prieten bărbat cu care să o pot face. I didn't say this earlier, but it's also very helpful to realize all of us are vulnerable. Știți, n-am spus-o mai devreme, dar e important să realizăm că fiecare dintre noi este vulnerabil. King David was one of the great men of God in the Bible. David, împăratul David, a fost unul din marile personalități ale Scripturii. He is more godly than I will ever be. Mai evlavios decât voi fi eu vreodată. He did more things for God in his little finger than I've done in my entire life. A făcut mai multe lucruri pentru Dumnezeu cu degetul lui mic decât am făcut eu în toată viața mea. He's the one man the Bible says he is a man after God's own heart. Omul după inima lui Dumnezeu, după plăcerea lui Dumnezeu. A giant in the kingdom. Un uriaș, da? Un uriaș al împărăției. Yet David committed adultery. Și totuși David a comis adulter. And if David could commit adultery, if I'm honest with myself, I have to admit that I'm capable of that also. Dacă David a putut cădea în plasa aceasta, trebuie, și eu sunt sincer cu mine însumi, trebuie să recunosc că nici eu nu sunt imun. Și eu pot să fac. And the reality is every one of us has the capability of being unfaithful. Știți, realitatea este că fiecare dintre noi avem capacitatea să fim infideli. Given the right circumstances, the right person, the right time, all of us could commit adultery. Având circumstanțele, persoana, timpul favorabile, fiecare dintre noi am putea să fim infideli.
And it's very helpful for us as Christians to remind ourselves periodically of we're vulnerable. Și e important ca noi credincioși să realizăm că suntem vulnerabili. Many times I have talked to a Christian man or woman who has committed adultery. De multe ori consiliez bărbați sau femei care au comis adulter. And I hear them say this to me. Și eu aud spunându-mi: Pastor Steve, I never thought I would do this. I'm a Christian. Pastor Steve, n-am crezut niciodată că voi fi în stare să fac asta. Eu sunt creștin. And my response is, why do you think that just being a Christian that you would have no vulnerabilities? De ce? Și răspunsul meu este întotdeauna: de ce crezi că dacă ești creștin, tu nu ești vulnerabil? And it's precisely because we all are vulnerable that we build the sacred shield and continue to build it through our lives. Știți? Tocmai datorită faptului că realizăm și că suntem vulnerabili, tocmai de aceea trebuie să construim aceste reguli, acești pereți în jurul nostru și să ținem cu dinții de ele. Okay. What was the second question? The second question? If it's one part, if one partner keeps disappointing me. Say that. Yeah. Tell Okay. Da. A doua întrebare era, sau o altă întrebare era asta. Cred că s-a răspuns. O secundă. Cred că s-a răspuns și la două întrebări. Ce să fac și ca să cum fac să am prieten, să mă confesez cuiva cui trebuie să mă confesez, că și asta era o discuție. Și a răspuns Steve la ambele, implicit. Deci, acum întrebarea era, am obosit, sunt dezamăgit, pentru că partenerul meu continuă să fie egocentric, să nu se schimbe în lucrurile care mă irită groaznic și permanent și așa mai departe și așa mai departe. Ce să fac? This is a very good question. Asta e o întrebare bună. Because it affects all of us. Pentru că se referă la fiecare dintre noi. Every marriage has that area in the other that never changes. Fiecare căsnicie are acele aspecte, acele particularități ale celuilalt unde omul nu se schimbă. If I had a magic wand to be able to give you, and the magic wand is a stick. Magic stick. Okay. Dacă aș avea o baghetă magică. And I would say you could put the magic wand over your husband or your wife and change one thing about them permanently. Și v-aș spune, vă dau oportunitatea cu această baghetă să schimbați ceva permanent în soțul sau soția. Every one of you would say, please, please. Da, sunt sigur că fiecare dintre voi veți spune, da, dă-ne. We all have things in our wife or our husband that bother us, but it never changes. Fiecare dintre noi avem aceste puncte de iritație permanent în căsniciile noastre. There is a man in our church who is on the board of elders. Avem un frate în biserică în care este unul dintre prezbiteri. He is one of the 3 most godly men in our entire church. Este unul dintre cei mai vlavioși bărbați din biserica noastră. He walks with God. E un om care umblă cu Dumnezeu. And he has a powerful ministry. Și lucrarea lui este plină de putere. And he has one of the worst marriages that I know. Dar știți, are una dintre cele mai proaste căsnicii, slabe căsnicii, din câte știu. His wife is a terrible woman. Femeia lui e o femeie groaznică. He has been wakened by her in the middle of the night and she's on top of him, beating him and cursing him. În timpul nopții câteodată se trezește și îl lovește cu pumnii și îl vorbește urât, îl înjură. Not once, but many times. Nu numai o dată, de mai multe ori. She has driven her car and tried to run over her children in the car. The children were outside the car. Outside the car, she tried to run them over. Conducând mașina, a avut tentativa să-i calce pe copii cu mașina. Friends of the children would call the home and she would answer the phone and tell them never call again. Prietenii copiilor au sunat acasă și el le-a spus să nu mai sun niciodată aici. She constantly tells people how bad her husband is. Constant repetă celorlalți ce soț rău are. She used to come to my office and with a long list of the terrible things her husband would do.
a venit în biroul meu de mai multe ori cu o listă întreagă de lucruri groaznice pe care le face soțul ei. Most of the things were not true at all. Multe dintre ele erau minciuni sfruntate. Once she went to her husband's office. Odată s-a dus la biroul soțului. And he had a large room with a lot of papers and books in the room. Într-o sală mare cu multe dosare, hârtii și cărți. She took every book and paper and tore it off pulled them off the shelves and put them on the floor. Deci s-a dus și practic le-a dărâmat și le-a aruncat pe jos. They were on a vacation once to the country of Canada. Do you have guns? Oh, sorry. Odată au fost într-o vacanță în Canada. Yeah. And it was about 8 hours drive to come home. Și ca să se întoarcă aveau nevoie de vreo 8 ore de drum, de mers. At noontime they stopped at McDonald's for lunch. S-au oprit la prânz la un McDonald's să mănânce ceva. They ate lunch. Au mâncat. And she refused to leave. A refuzat să mai plece. She stayed inside McDonald's at the same table for 13 hours. A stat la acea masă și n-a mai vrut să plece pentru 13 ore. While her husband and the children were in the car waiting for her to come out. În timp ce soțul și copiii o așteptau afară. She finally came out at 1 o'clock in the morning when McDonald's closed and the manager made her leave the building. A ieșit pentru că acel restaurant se închidea și managerul a dat afară. I could tell you stories for the next hour of what this woman has done. Aș mai putea să vă spun o oră lucruri pe care le face femeia asta. There is a mental illness that she has. Deci ea are o problemă mentală. But it's very complicated. Și foarte complicată situația. If you were to meet her in the marketplace and talk to her, you would think she's the most godly woman that you've ever met. Dacă v-ați vedea cu ea undeva așa, într-o piață sau, ați spune că este cea mai evlavioasă femeie din câte ați văzut. There are people in our community that think that she is another Mother Teresa. Sunt oameni chiar din comunitate care o văd ca pe a doua Mama Teresa. Because she talks so spiritual. Pentru că are un limbaj foarte spiritual. But underneath the outside is a very, very evil person. Dar sub această spoială e o persoană foarte rea. Foarte rea. And her husband has suffered greatly. Și soțul ei a suferit crunt. For more than 30 years. 30 de ani. And he is one of the most godly men I have ever met. Și e unul dintre cei mai evlavioși oameni din câte știu. He experiences God in the way I will never experience God. Îl experimentează pe Dumnezeu în aspecte pe care eu nu o să le experimentez niciodată. His children tell him, "Dad, you should divorce my mother." Copiii au spus, tata, ar trebui să divorțezi, să te desparți de mama. But he says, "No, I made a promise to God." Și spune, nu, eu am promis asta înaintea lui Dumnezeu că rămânem împreună. And so he lives at the cross. Și trăiește cu o cruce grea. He takes care of his wife, he pays for her bills. Are grijă de ea, îi plătește facturile. He bought the car that she drives. El a cumpărat mașina care o conduce. And as a church, we pray that God would change her. Noi ca biserică ne rugăm ca Dumnezeu să o schimbe. I've been praying for more than 20 years that God would change her. Eu de 20 de ani mă rog ca să Dumnezeu să o schimbe. But she doesn't change. Dar nu se schimbă. And so when we live with a person who refuses to change or cannot change, it is we who need to change. Știți, când trăim cu o persoană care refuză să se schimbe sau care nu poate să se schimbe, cel care trebuie să se schimbe suntem noi. It is we who need to discover the greater power of the cross. Noi suntem cei care trebuie să descoperim puterea mare a crucii. It is we who need to learn the word, what Jesus meant about loving our enemy. Noi suntem cei care trebuie să învățăm să înțelegem ce a spus Iisus când a spus să ne iubim dușmanul. And it is we who have so many needs as a husband or a wife need to learn how to allow Jesus to meet those needs for us. Da? Și suntem noi cei care trebuie să învățăm să vedem cum Domnul Iisus ne poate împlini într-un context așa de dificil. Most of us change as Christians. Most of us change not because we want to, but because we have to. Noi ca și creștini chiar
Ne schimbăm nu pentru că vrem, ci pentru că trebuie să ne schimbăm. Most of the great spiritual changes that have happened in my life happened because of the pain that's going on in my life. Multe din schimbările spirituale profunde care au avut loc în viața mea s-au datorat durerii pe care am experimentat-o. And for me, it's often pain that drives me to the cross. Pe mine, de cele mai multe ori, durerea a fost aceea care m-a îndrumat, m-a împins mai aproape de cruce. And there is a joy and a peace and a grace from God that is indescribable. Este o pace, o bucurie pe care nu o poți descrie. That comes to us regardless of the circumstance or the marriage we are in. Și care vine asupra noastră indiferent de circumstanțele căsniciei tale. Now, this man prays for his wife. Acest bărbat se roagă pentru soția lui. And he seeks to live out 1 Corinthians 13 with his wife. Încearcă să trăiască 1 Corinteni 13 cu ea. And if you came to visit my church, și dacă ați venit să vizitați biserica noastră and met this man, și l-ați cunoaște, and you had dinner with this man, și dacă ați mânca împreună cu el, and you were to spend many hours with this man, dacă ar fi să petreceți cu el multe ore, you would never know that he had such a terrible marriage. nu ați ști, nu ați avea de unde să aflați că are o căsnicie atât de teribilă. You would never know that the pain that he bears inside of what his wife is and what she has done. N-ați vedea nimic din durerea care o are și care a suferit-o, din tot ce este și ce a făcut nevasta lui. And he walks with God. El umblă cu Dumnezeu. In a worldly sense, that's not a happy ending. Știți, din perspectivă omenească, lumească, nu e un happy end. It doesn't make a beautiful movie for the cinema. Scenariul ăsta nu ar fi bun pentru un film de succes la cinema. If there were a book, I don't think there'd be a happy ending. Dacă ar fi vorba de o carte, nu cred că s-ar fi un happy end la sfârșitul ei. But we live in a kingdom that is upside down from the world. Din perspectiva valorilor lumii, trăim într-o împărăție care este cu susul în jos. And in the end, I understand that marriage is not about my happiness. Și într-un final trebuie să înțeleg că căsnicia nu are ca obiectiv prim fericirea mea, It's about my faithfulness. ci este în primul rând legată de credincioșia mea, fidelitatea mea. Any other questions? Alte întrebări? Okay? Tomorrow, yeah. Okay, tomorrow, okay. Who are you? Cine sunteți? Who am I? Cine sunt eu? I think all of us have a sense of who we are. Cred că fiecare dintre noi avem așa o oarecare înțelegere despre cine suntem. And yet most of us have a very hard time articulating who we are. Și dacă ar trebui să articulăm, să spunem, nu ne-ar fi chiar ușor. And yet how we do life and how we conduct our relationships is largely dependent upon the sense we have of who we are. Și totuși, suntem definiți în relațiile noastre, în cum ne gestionăm viața, de percepția pe care o avem despre cine suntem. So who am I? Deci cine sunt eu? Well, I'm a man, Sunt un bărbat, a husband, a father. soț, tată, I'm a pastor. pastor. I'm Swedish. You're Swedish? Swedish, yes. Și sunt suedez. I'm not Romanian. I'm white. Sunt alb. I'm about 6 feet tall. Am cam 1,80. Yeah. That is what I am, Cam asta, câteva lucruri din ce sunt. but that's not who I am. Dar nu definește cine sunt. All those things I just said describe me, but they do not define me. Toate aceste lucruri mă descriu, dar ele nu mă definesc. When I describe myself, I'm talking about my characteristics, my experiences, and my roles in life. Când mă descriu, vorbesc despre caracteristici, despre experiențe, despre diversele roluri pe care le am în viață.
But when I define myself, I'm talking about the essential meaning of my life. Dar când mă definesc, vorbesc de sensul esențial, profund al vieții mele. Very important difference between the two. E o diferență mare între a mă defini și a mă descrie. But tragically, many of us define ourselves by describing ourselves. În mod tragic, de multe ori, mulți dintre noi ne definim prin a ne descrie. And the Bible has some very important things to say. Și Biblia are aici multe lucruri importante de spus. 2 Corinthians chapter 5, verse 16 to 18. 2 Corinteni 5, de la 16 la 18. 16 to 18. 2 Corinteni 5, 16, 18. Așa că, de acum încolo, nu mai cunoaștem pe nimeni în felul lumii. Și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși, acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta. Căci, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării. Paul says there are two ways to define Jesus Christ. Pavel spune că sunt două modalități de a-L defini pe Domnul Iisus Hristos. A worldly point of view and another point of view. Un punct de vedere lumesc și un alt punct de vedere. He said once they looked at Jesus from a worldly point of view. El spune odată îl priveați pe Hristos dintr-o perspectivă lumească. He was Jewish. El a fost evreu. He was a carpenter. Și a fost un tâmplar evreu, Iisus. He was a rabbi. Un rabi, un învățător. He was a man who was killed on the cross and buried in a tomb. Un bărbat omorât pe cruce și apoi îngropat într-un mormânt. When the world looked at Jesus Christ, that's who they saw. Când lumea îl vede pe Hristos, așa îl vede. And likewise, you and I can define ourselves from a worldly point of view. La fel și noi ne putem defini pe noi înșine tot dintr-o perspectivă lumească. Perhaps I was born into a family and from a little boy my parents told me they wanted a daughter instead. Și poate că m-am născut într-o familie în care de mic părinții au spus: ce mult ne-am fi dorit o fică în locul tău. And many times I heard how disappointed they were that I was a boy. Și de multe ori am auzit cât de dezamăgiți erau că sunt băiat. And so I grew up knowing that I was a disappointment to the two most important people in my life. Așa că am crescut știind că am fost o dezamăgire de la început pentru doi din cei mai importanți oameni din viața mea. And so my parents have defined me as a disappointment. Așa că într-un fel părinții mei m-au definit ca o dezamăgire. Maybe I've gone through school and I've been a very bad student and I failed many classes. Poate că am fost un elev mai puțin silitor la școală și am pierdut multe examene, am rămas repetent. And so the teachers looked at me and said, I'll never amount to anything in my life. I'll always be a failure. Poate profesorul a spus: nu o să fie nimic de capul tău, o să fie un eșec întotdeauna. And so the school defines me as a failure. Școala mă poate defini ca un eșec. Maybe I was in a very close relationship with a girl for 5 years. Poate că am avut o relație foarte strânsă cu o fată vreo 5 ani. And she walks away from me and rejects me. Și mi-a dat papucii la un moment dat. And so I define myself as a rejected person. Așa că mă definesc pe mine ca unul părăsit. Maybe I'm a woman who was raped at the age of 13. Poate că sunt o femeie care a fost violată la 13 ani. And I define myself as a rape victim. Și așa că mă definesc ca o victimă a unui viol. Maybe I started to take cocaine and I've become addicted to cocaine. Poate că am luat cocaină și am devenit dependent. And so I'm defined as an addict. Așa că m-am definit ca un dependent. Maybe I suffer with depression for many years. Poate că am suferit depresie ani buni. And so I'm defined as a depressive person. Așa că sunt definit ca o persoană ușor depresivă. Those are all worldly
points of view of defining myself. Astea sunt numai câteva exemple de moduri lumești în care ne putem defini pe noi. And many times we allow other people to define us. Și de multe ori noi le permitem oamenilor, altor oameni din jurul nostru, să ne definească. Maybe it's our parents. Părinți, Maybe it's the teachers at school. profesori la școală, Maybe it's the children we grow up with. copiii cu care am crescut, Maybe it's the culture. cultura în care ne-am născut. I was born into a gypsy family, and so the culture defines me as something. M-am născut într-o familie de țigani și cultura mă definește într-un fel. But the Bible says when we define ourselves in those terms, it's a worldly point of view, not a God's point of view. Biblia spune că atunci când ne definim așa, abordăm o perspectivă lumească asupra definirii noastre. And Paul is telling us that there is a different way to define ourselves. Și Pavel spune că există o perspectivă diferită prin care ne putem defini. Many times we define ourselves by something that happened in the past. De multe ori ne definim prin lucruri care ne-au marcat din trecutul nostru. Maybe I was divorced at the age of 22. Poate că am fost divorțat la 22 It de ani. happened in the past, I can't change that. S-a întâmplat în trecutul meu, asta nu mai poate fi And so schimbat. I define myself as a marriage failure, as a divorced person. Așa că mă definesc ca un om care mi-a experimentat eșecul în căsnicie, ca un divorțat. And so if we allow, the world will define every one of us in a certain way. Dacă permitem, lumea ne va defini pe fiecare dintre noi într-un fel sau altul. And Jesus was defined in this worldly way as well. Isus chiar a fost definit dintr-o perspectivă lumească. But Paul says no longer do we define Jesus this way. Pavel zice, dar acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta pe And in the Hristos. beginning of verse 16 he says we no longer define anyone else in a worldly point of view. La începutul 16 spune chiar că nu mai definim pe nimeni altcineva în felul acesta. And he's beginning to lay the foundation to say that God has a definition for his people. Și pregătește terenul ca să spună că Dumnezeu are o definiție pentru oamenii Lui. Now how does God define Jesus? Cum l-a definit Dumnezeu pe Hristos? He's the resurrected Lord. Domnul cel înviat, He's the Son of God. Fiul lui Dumnezeu, He's the Savior of the world. Mântuitorul lumii, He's the head of the church. capul bisericii, He's the beginning and he's the end. Alfa și Omega, God has he's the Alpha and the Omega. începutul și So sfârșitul. many ways God defines Jesus. Atâtea feluri în care Dumnezeu îl definește pe Isus. Very, very different from the worldly point of view. Foarte diferit de cum îl vede lumea. And as the people of God, God has defined us. Ca oamenii lui Dumnezeu, Dumnezeu ne definește și pe noi. Now, Paul really understood this. Pavel a înțeles foarte bine asta. First Corinthians chapter 6. 1 Corinteni 6. He starts telling the church at Corinth about their previous definition as people. Începe să le spună celor din Corint cum au fost ei definiți înainte ca oameni. Begin in neither sexual, moral. Verse 1 Corinthians 6, 9, but start halfway through 9. Yeah. Okay. And then read through the end of the down through 11. Inclusiv 11. Yeah. Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici preacurvarii, nici malachii, nici sodomiții, nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și așa erați unii dintre voi. Dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru.
One of the most important parts of this passage is when Paul says, that is what you once were, past tense. E foarte important să reținem. Pavel spune, așa erați la trecut, unii dintre voi. In the English, there's the word but. Is the word but? Yes, but. Newer? It's but, yeah. Okay, what is but in? Dar. Dar? Dar. Dar. Whenever you come to the word dar, it negates what comes before it, and it really means what comes after. De câte ori avem această conjuncție, cred că e dar, ea neagă ce se spunea înainte și subliniază ce urmează. If I say, Lorenzo is a nice man, dar, However. you know that I don't believe he's a nice man. True? Da. If I say, it negates what's before it. So Paul has this long list of all the bad things that have been going on in the Corinthian church. And then he says, dar. Deci, And what comes after that is the most important. atunci când mă exprim cu privire la cineva, de exemplu cu privire la Laurențiu și spun, e o persoană bună, dar deja am negat faptul că e o persoană bună. Și Pavel are această listă întreagă de lucruri urâte pe care le descrie înainte și spune, dar prin toate astea el neagă acele lucruri din trecut și le fixează privirea corintenilor spre ceea ce sunt în Hristos. And here is the incredible life that God offers us as Christians. Și iată ce ne dă Domnul, ce dar ne dă El în Hristos. We can allow ourselves to continue to be defined by what we have done in our life in the past, Yes? or we can be defined of what Christ has done for us. Deci Dumnezeu ne dă alternativa să nu ne lăsăm definiți de ceea ce a fost în viața noastră, ci să ne lăsăm definiți de ceea ce Hristos a făcut pentru noi. And we receive a whole new identity. Primim o identitate complet nouă. And when I come to faith in Jesus and give my life to Him, God redefines my life. Atunci când în credință mă întorc, prin credință mă întorc la Dumnezeu, îl primesc darul Domnului Iisus Hristos, sunt redefinit în Hristos. And from God's perspective, it is the most important definition I can ever have. Din perspectiva lui Dumnezeu, este cea mai importantă definire pe care o pot avea. And so when you came to faith in Jesus, God redefines your life. Când vii prin credință la Hristos, Dumnezeu îți redefinește viața. It doesn't matter what your mother said about you. Nu mai contează ce spune mama ta despre tine, It doesn't matter what the children in school said about you. ce spune sau ce au spus copiii în școală despre tine, It doesn't matter what the former boyfriend said about you. ce a spus prietenul pe care l-ai avut. The voice of God has spoken about you. Vocea lui Dumnezeu s-a exprimat cu privire la tine. And what He says about you as a Christian is that you are a new creation. Și ceea ce spune de tine ca și creștin este că ești o făptură, o creație nouă. Now the Greek word that Paul uses there is the word metamorphosis. Cuvântul pe care îl folosește Pavel aici în greacă este metamorphis. It is a radical change. Este o schimbare radicală. I've heard some people say it's like the change of a caterpillar into a beautiful butterfly. Pe mulți am auzit spunând, este ca schimbarea care are loc dintr-o omidă, da, într-un fluture frumos. But that's not the kind of change Paul is talking about. Dar știți, nu e exact descrisă schimbarea. Paul is describing a whole new species. Pavel descrie o nouă specie, o nouă creație. The caterpillar becomes a great eagle. Da? Omida devine un vultur impresionant. That is a new species. Asta este o creație, o specie nouă. That is the metamorphosis. Asta ar fi metamorfoză. And that is what God does for each of us in our conversion. Asta face Dumnezeu pentru fiecare dintre noi atunci când ne mântuiește. It doesn't matter that I don't feel this. Să știți că nu are importanță ce simți, chiar dacă nu simți asta. It doesn't matter if the whole world says something different. Și nu contează dacă toată lumea spune ceva diferit. The opinion of God, the definition of God reigns supreme. Opinia,
și definirea lui Dumnezeu cu privire la noi este supremă. And then what Paul says, the old has gone and the new has come. Pavel spune, cele vechi s-au dus. Iată că a venit noul, a venit noutatea. Now we understand that forgiveness is part of this. Noi înțelegem că iertarea face parte din asta. And when I came to Christ, all my sin was washed in his blood and I was forgiven. Când am venit la Hristos, tot păcatul meu a fost spălat în sângele Lui. But salvation gives us more than just forgiveness. Dar mântuirea ne dă mai mult decât salvare. Paul says, I'm a whole new species of being. Pavel spune, sunt o altă creație, o altă făptură, o altă specie. The old definition is gone. Felul în care am fost definit până acum s-a dus. And the old opinion of myself is gone. Chiar și opinia mea despre mine însumi trebuie să se ducă. And then Paul says, the new has come. Pavel spune, toate s-au făcut noi, noul a venit. I am a brand new person defined by God as brand new. Sunt o persoană nouță, definită de Dumnezeu ca fiind ceva total diferit, nou. And then Paul says, all of this is from God. Pavel spune, toate acestea sunt de la Dumnezeu. It's not from the church, it's not from your family, it's from God. Nu de la biserică, nu de la familia noastră, ci de la Dumnezeu. Next to salvation, this could be the greatest gift God gives us, this new identity. Pe lângă mântuire, acesta este cel mai mare dar care Dumnezeu ni-l dă, și anume această identitate nouă. And it's so important for us as Christians to understand that God has made us a new person. Pentru noi ca și creștini e foarte important să pricepem că Dumnezeu ne-a făcut persoane noi. And to learn how to walk by faith in this newness. Și cum trebuie să umblăm prin credință în această noutate. There's a lot of voices in this world. Sunt o grămadă de voci în lumea asta. And the voices are talking to us all the time. Permanent ne agasează. Now, I'm not talking about the kind of voice that makes you go to talk to the doctor. Nu vorbesc de vocile acelea care necesită să mergi la un doctor. But we hear things in our mind. Dar știți, tot felul de mesaje care le prelucrăm în mintea noastră. I've counseled many people who come into my office saying, Pastor Steve, I've never been loved. Sunt mulți oameni care vin în biroul meu și pentru consiliere și spun, Pastor Steve, niciodată n-am fost iubit. I never received love from my parents. Niciodată n-am primit dragoste de la părinții mei. And every day they have a voice in their mind, you're not loved, you're not loved, you're not loved. Și în fiecare zi ei au așa o voce care le spune în mintea lor, nu ești iubit, nu ești iubit, nu ești iubit. And even after becoming a Christian, they allow that voice to define them. Chiar după ce au devenit creștini, permit acelei voci și experiențe să-i definească. And most of the time they think, if my parents didn't love me, how can God love me? De multe ori ei raționează așa, dacă părinții n-au putut să mă iubească, cum mă va putea iubi Dumnezeu? And yes, they know they're saved, they're going to go to heaven. Chiar dacă știu că sunt mântuiți, vor merge în cer, they know that God has forgiven them, știu că Dumnezeu i-a iertat, but they walk through life defining themselves as the unloved person. dar merg prin viață definindu-se pe ei înșiși ca persoane care nu sunt iubite. Most of us here have different voices coming into our mind. Cei mai mulți dintre noi avem tot felul de mesaje, de voci pe care le auzim. Negative voices. Negative. Wanting to define us. Care doresc să ne definească. And wanting to deny the reality that God has declared about us. Dorind să nege realitatea a faptului pe care Dumnezeu l-a afirmat cu privire la noi. And there is a very important faith decision that we need to make on a daily basis. Și e important să luăm o decizie în credință, zilnic. Soon after my conversion, I developed a very serious relationship with a young woman that lasted 5 years.
Nu mult după ce m-am întors la Dumnezeu, am avut o relație cu o femeie care a durat, cu o fată care a durat vreo 5 ani. Yeah, 5 years. Yeah. We were engaged to be married. Eram logodiți și doream să ne căsătorim. And about 4 months before our wedding date, she broke off with me. Cam cu 4 luni înainte de nuntă, m-a părăsit. And it broke my heart. Chestia asta mi-a rupt inima. And I came out of that broken relationship convinced that no woman would want me. Am ieșit din această experiență convins că nicio femeie nu mă va dori. I was almost through seminary on my way to become a pastor. Eram aproape să finalizez seminarul și să devin un pastor. And who would ever want to be married to a pastor? Și mă întrebam, cine vrea să se mărite cu un pastor? And I was convinced that I would go through life as a single person for the rest of my life. Și eram convins că viața mea va fi una de persoană necăsătorită. And I heard in my mind every day, I'm a reject, I'm a reject, I'm a reject. Și zilnic mesajul acesta se repeta în mintea mea. Sunt unul care am fost părăsit. Unul care am fost părăsit. And I allowed that voice and that experience to define who I was. Știți, și am permis acestei voci și acestei experiențe să mă definească. And it's been my observation that many in the church allow voices or past experiences to define who they are. Și e un lucru care îl văd mulți oameni în biserică permit experiențelor din trecut și diverselor mesaje să-i definească. Rather than by faith accepting how God has defined them. Fără să accepte prin credință și să trăiască prin credință definiția care le-a dat-o Dumnezeu. And so in that situation, am I a new creation or am I a reject? Și în situația de care tot vorbeam, ce sunt eu? Eu sunt o persoană, o nouă creație sau sunt unul care a fost părăsit? And in my life for almost 2 years, I embraced the reject reality. În viața mea pentru aproape 2 ani am îmbrățișat această realitate în a mă defini ca o persoană care a fost părăsită. Instead of embracing God's reality by faith. În loc să îmbrățișez realitatea prin credință, realitatea că sunt o persoană nouă prin puterea lui Dumnezeu. And most of us as Christians never fully embrace and live into this most beautiful reality that God has defined us. Cei mai mulți dintre noi ca creștini nu trăim prin credință acest adevăr al definirii noastre de către Dumnezeu. Let me talk about this new reality. Hai să vorbim puțin despre această nouă realitate. If you're a Christian, God says you are a new person. Dacă ești creștin, Dumnezeu spune ești o persoană nouă. It doesn't matter what other people say, Nu contează ce spun alții, because what God says matters most of all. pentru că ce spune Dumnezeu e suprem. And so your faith needs to grab onto that. Și tu trebuie să te agăți în credință de ce spune Dumnezeu. You need to believe it.